m-am antrenat să fie rău. Acolo, bă! Stai, mă, liniștit. Deci, deci rău de moarte l-am speriat. Adică? Păi era să mor. Ți-a dat de te-a... Da. În ce am investit aici? Deci uitați-vă, vă rog frumos. Eu uite-mă, ăsta n-are kilos pe el, băcat. O, pitbull-o-til! Fight! Michi, sus! El se uită la tine, da? Moară! Oh, ce-ai dat? Ai pregătit-o de aici și ai dat-o de aici. Fac! Și acum următoarea, atenție la picior, atenție! Oh, ai dat! Atenție de aici! Pa, pleacă! Știe că suntem în direct? Fantastic, așa ceva n-am văzut. Băi, deși, atenție! E 10 de... Minimă neagră. Ăsta e 3 de minimă neagră. Veniți mai aproape să vedeți. Robert Tudor, the magic one! Are you ready to rumble? Bine, uppercut, uppercut, uppercut! Jos, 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 mai jos, că sunt mai mic! Acolo, bă! Scuze, frate! Stai, bă, stai, stai, bă, stai, stai la loc! Rău, l-am antrenat să fie rău! Stai, mă, liniștit, mă, băiatule! Ține palma, ține palma, ține palma! Bă, obosește până ajunge ring ăsta! Doamnelor și domnilor, o plăcere să stăm de vorbă cu un campion mondial. Unde ți-e, mă, centura? Și deodată cu el, dați-mi voie să vă prezint și sponsorul său în personajul, în persoana lui Dorian Popa, stăpânul lui Cheluțu. Practic este acest Don King, după cum îi arată și freza, Don King-ul showbiz-ului românesc. Așa, mângâie țestoasa. Foarte bine, foarte bine. Este ringul pregătit aici la Casa Rusu. Bănuiesc că oamenii ăștia au avut de toate, sufragerii, bucătării, camere de zi, dormitoare, dar niciodată un ring de box în, în showroom-ul lor. Hai, vino, te rog, că una vorbim și alta faci. Nu e o problemă. Ia-o pe asta. S-a aruncat mânușa, doamnelor și domnilor. Don King este prezent. Lăsați muzica mai încet, că nu mă pot auzi ca un corc. Vine, mă, pe aici. Stai așa, că nu mai pot, mă. Ce? Ai rămas? Lasă muzica mai încet, că nu mă aud. Măi, culița mea. Întoarce-te și tu spre cameră. Am făcut cu numere de magie și cu asta. Dar n-am făcut cu... Dă-mi apă, dă-mi apă, dă-mi apă. N-am făcut, bă. Băi, zi-mi așa, zi-mi așa. Deci n-am de la repetiții cu alergat cu asta. Tu la ce categorie te lupți? Deci eu te-am prezentat un greu, dar ești cu cocoș, măi. Eu sunt la categoria cocoș, că era înainte. După freză. Înainte eram la categoria pană. Așa. Și acum m-am schimbat. Și eu mă duc la olimpiada de la Tokyo. Te duci tu la olimpiadă. Am obosit să mor eu. Te văd mai bine. E sponsorul tău. Sponsorul meu, care mulți fanuri, mulți urmăritori. Așa. Ca să vină și la mine fanii și urmăritorii lui, ca să mă urmărească în ring, să vină, bă, ca pe stadion. Bă, n-ai nicio șansă, ăsta face chestii în fiecare zi. Păi da, asta e sponsorul meu. Aha, aha. Așa. Și eu ce fac? De fapt, eu nu trebuia, eu trebuia să stau acasă. Dar ăla, Michi, dă muzica mai încet, că mă dor urechile. Deci, mi-a dat unul odată cu alea în ureche, cu bămânușa, a căzut de mamă, mamă. Deci, fii atent, vrei să tragi un pic aer și să vorbesc cu sponsorul tău ca să te liniștești? Am venit aici la voi, pentru că la voi am venit aici la voi. Ce? Te spun primele noutăți. Da, în materie de... Vă spun că eu o să reprezint România la Jocurile Olimpice de la Tokyo! Aplauze! Păi ai zis asta... Stai, mă, liniștit. Deci, mă duc la Tokyo, pentru că ăla care trebuia era superstițios. Cum era, mă, superstițios? Purta de asta, de cal, în mânușă, ca să nu... O mânușă de cal?
O mănușă de cal. Deci, o potcoavă de cal, purta mănușă că era superstițios și l-au găsit. Și când ți-a dat, ți-a făcut ochiul. Mi-a dat, dar a replicat că m-am boxat cu el. Păi, stai banii cu tine, mă? Nu, mă, nu, las că nici băcar nu i-ai băgat. Stai așa. Hai să mă vezi cum boxez, ce dracu. Deci, eu am boxat cu el. Voi aici v-ați cunoscut, adică... Pupățestoasa, să ai noroc. Deci, eu zic așa în felul următor. Ia zi, mă. Deci ăla era superstițios, ținea o potcoavă de cal în... L-au și descalificat. Că ultimul meci l-a avut cu mine. Așa și? Și l-au descalificat pentru că era superstițios și a găsit potcoava. Am înțeles. Așa. Și oricum și eu l-am speriat rău în runda a treia. Na, ce ai rău făcut? De moarte l-am speriat. Adică? Păi era să mor. Ți-a dat de te-a julit. Da, s-a speriat săracu. Am înțeles. Era pușă pe acolo. Continuă. Și am un prosopul de reveneală. Scuze. Ia, atenție! Sânga! Uf, a! Stai așa, Ramono! Deci, atenție, vine! Mi-am luat-o și de la Dorian, mi-am luat și de la Magi. Asta, când leșin, arată prosop. Eu sunt leșinat. Nu, invers, nu pe mine. Bă, am dat atâția bani pe el, băi. În ce am investit aici, deci uitați-vă, vă rog frumos. Eu uite-mă, ăsta n-are chilos pe el, bucat. Dorian Popa n-are chilos pe el. Mă jur pe mărita mea. Să vă dea Dumnezeu sănătate. Să mori. Nu mai las, stai. L-ai văzut pe Cheluțu? Da, mă, n-am ce vrei. E noată Cheluțu. E noată liber chiar. E la televizor, Dorian, și tu. E freestyle. Atârnă Cheluțu. Bă, eu n-am știut. M-am uitat ca prostul, că eu eram obișnuit cu Ramona. Hai. Păcate ai. Fericire n-are. Magie. Da. Așa, am și numărul. Vezi că ți-e și o cază. Ia, vin-o, ring. Tu mai toace cu fundul la televizor. Ai fundul ăsta. Nu mai poți să mă câteva lucruri pe care le pot învăța oamenii pentru autoapărare, da? Bagă mânușile astea, pune-i casca. Deci, atenție, am un buzunar ca să vadă potcoava pe care nu mai folosesc. Am plecat, nu mai sunt superstițios. E a doua, da, păi una în dreapta, una în stânga. Ia, hai să ne retragem fiecare la colțul lui. Ești gata? Deci, atenție, Dani, pentru cei de acasă, vreau să urmăriți aceste imagini, mă scuzați că mi se vede și pucu. Te dau și de la table, că sunt jucător de table. Las cu cum face. Atenție, sunt diferite stiluri. Stai mă puțin, mă, bă, unde te grăbești, mă? Stai puțin. Am emoții. Concentrează-te. Trebuia să fac aia, mă. Stai la, mai... stai la loc. Stai că dau, dau. Mi-e găurist, deci, nu. Fii atent, bă, ascultă-mă un pic, eu dau semnalul și după aia tu te apuci, da? Da. Deci, hai fiecare... Gata, în afara ringului, da? În afara ringului rămâne, deci, doar Ramona. Taci, mă, din gură. Da. Doamnelor și domnilor, runda... Ia. Mai jos, Ramona. Runda 1 începe chiar acum în colțul din dreapta, purtând un echipament albastru. Nu mai fă tu semn, bă, dacă eu vorbesc. Da, bă, că trebuie să bată gongul. Păi, dar după ce termină prezentatorul, mă. Eu nu știu la ce concursul ai fost, mă, la ce meci. Nu, l-am făcut rău și nu poate să mai aștepte. Stai, mă, acolo, animalele, stai acolo. În colțul din dreapta, Robert Magi Tudor, iar în colțul din... Haide, 20! 20! Haide! Pasta nu știam. În colțul din stânga, reprezentantul Neața, Dani Do Pitbull Oțil. Fight! A bătut gongul, te-am fugit în ring, ești nebun? Am toală. Mickey, sus muzica! Rocky, direct, Rocky, deci, du-te pe Rocky, nu mai. Prima lovitură... Tu-l înveți la meci. Se numește Moara. Moara. Adică, te pregătești de aici. El se uită la tine, da? Moara. Și ai dat. Ai pregătit-o de aici și ai dat-o de aici. Fac. Și acum următoarea... Atenție la picior, atenție. Ai dat. Atenție, de aici. Pleacă. Asta una. După care
Lovitura de grație este... Aia, arată eu. Stânga, dreapta, umper cu croșeu. A venit aici picioare, pam, pam, pam. Aici. Umăr, umărul întins, să ții umărul întins, da. Să ține umărul. Aici. Bam, te ai întins. Piciorul întins. Piciorul întins. Scuze, aici. Stânga. Da. Stânga, dreapta, un pecut. Și aici ai venit cu croșeu. I-ai dat pe spatele. Le-au mort. Bun, runda a doua, runda a doua, de data asta lucrurile se vor întâmpla. Dă-i cu zi, vino încoa aici. Reveneală. Vino cu reveneală, ia de aici. Nu m-am mai pus. Apă, dă să-i dau cu apă. Stropește-l, stropește-l, stropește-l. Fără la valier. Mamă. Nu facem magie, că nu de-aia vei. Runda a doua, fight! Atenție! Ca cocoș, cocoș, cocoș. În spatele lui, în fața lui. A, arunci și fugi. Arunci și fugi. Aruncă, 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 aruncă. Scuze-mă. L-am făcut ca serios pe ăsta. Bă, ia stai că tu te-ai luat în serios. Stai că te-ai luat în serios, vino încoa. Câștigător la puncte, Robert. Vino mă încoa. Vino mă, câștigător la puncte, Robert Rută. Deci să stai. Deci este ceva de aici. Un număr de magie. Am venit și cu numere de magie. Păi bă, hai să-l facem cu mânuși. Ai devenit cu ala numere de magie să se deschidă poarta. Eu mai avem 2 minute. Unde te duci, mă? Mamă, n-ar mai pot. Ăsta scrie la el acasă, mă, să mor eu dacă știe că suntem în direct. Iată, de sportiv nu e ușoară, ăștia nu înțeleg. Trebuie să te dedici să existe suferință. Mai ai 2 minute să știi. Și lacrimi. Atenție, veniți vă rog aici. Da. Michi, dă muzica mai încet. Că știu, nu-ți auzi gândurile. E fantastic, așa ceva n-am văzut. Băi, deși atent, vreau să fac acest număr. Vezi de magie. Vezi în ce ai banii? Hai. Vreau să fac acest număr de magie, sponsorul vino... meu. Da, lui Dorian, da? Dorian, toate cărțile sunt diferite de la început și până la sfârșit, da? Corect. Tu iei o carte și eu am predicție cu acea carte aici. Așa. Adică tu nu știi, te uiți la ea, iei o carte, ia te rog o carte. Iei o carte. Eu mă o carte, nu contează. Te uiți la ea, da? Și să vadă toată lumea că acea carte pe care ai luat-o este fix cartea asta. Ia, arată-o să o văd și eu. Ia. E 10 de inimă neagră. Nu știu, ăsta e 3 de inimă neagră. Veniți mai aproape să vedeți. Adică să faci ce s-a făcut cartea, ea era 3 de inimă neagră. Și am prins-o de aici și am tras-o. Să lungește. Că m-a întrebat și Ramona, ce-i cu pucul ăla? Și i-am zis că e cu baghetă magică, e pe tăie, în prelungire. Că înainte am stat pe prelungirea Ghencea. Glumesc, mă, n-am. Hai, mă, lățească, Doamne ajută. Băi, Robert, una tare, tare rău de tot. Bă, dar da pe bune, în mine ai dat pe bune, nu l-ai dat pe bune. Zici că Dani, emisiunea asta va lua pe... Da, la Olimpiadă... Olimpiadă, da. Olimpiadă, hai zi. Așa, iau, deci toate cărțile sunt diferite. Da. Ia te rog, pentru că iau o carte, te uiți la ea și te semnezi pe ea, te rog să vadă toată lumea. Semnează-te pe fața ei, adică pe asta, da? Deci el se semnează pe ea. De ce fac numărul ăsta de magie? Box. Am venit astăzi cu box și o să fac cu acest box. Eu am o carte aici. Stai mă, bă. S-a semnat și eu am și o carte acolo, da? Ah. Ia ține cartea asta. Pune stop. Uite, pune cartea unde vrei tu. Pune unde vrei. În pachet, se duce acolo, da? Ea rămâne acolo. Ia, veniți mai aproape să vedeți ce se întâmplă. Ia uitați. Ia uitați cum s-a schimbat. Spun formula magică abracadabra. Biribici popici. Pocnesc o singură dată. O întorc. 5 de treflă. Iau 5 de treflă. Îl duc în interiorul pachetului. Încă n-apare prima carte la suprafață, da? O împing. Întorc. 5 de treflă. Și-a revenit ăsta. Băi, pe bune, de la pumn din cap. Iau cartea. 5 de treflă. Se vede. 5 de treflă. Îl întorc. Îl duc în cea de-a doua jumătate. Împinge. Uite-mă în gură. Eu n-am văzut ce face și după aia am văzut-o în gură acolo. Era în gură, mă. Deci se amestecă toate cărțile. Să dăm pauză, să știi. Asta e ultima, fie. Mai aveam una, dar... Da, să o lăsăm pe altă dată. Că... Atenție, ține-te-o cărțile. Aici am o carte, se vede, da? Firmați-o. Era de la început acolo. Ia uite. E cutia, da? Da, mă, era de la început. Se desface în interior. Nu o să vă vine să credeți, scot o singură carte... Cutia rămâne goală, cutia goală, da? Bă, nu mă mură. O singură carte și deschid această carte.
Băi, mâncați aia și... Băi, băi, vezi, mă, de asta îmi place. Bă, dar tu chiar ești talentat, mă. Bine, ești brav la boc. Și la boc și la asta, ca lumea, dă. Bă, dar oamenii știau, mă, că tu n-ai chiros pe tine? Da, m-am zis mai de mult, lasă-mă că-s cu magia aici. Odată nu... Nu o să pot dormi după faza asta, nu o să pot dormi, că o să mă gândesc într-una cum ai făcut, că era cartea deja acolo când ne-am apucat de truc și uite Dorian e de față și încearcă să-și dea și el seama cum s-a întâmplat și nu o să pot dormi la noapte pentru că mi-o imaginez pe Popa, da, Popa cu chelusul. De fapt. Mulțumim tare mult, Dorian, rămâne alături de noi pentru că avem un joc cu premii, el vă poate mobila parte din casă, sunt trei premii dacă le adun, este un apartament întreg. Vreau și în ceva moment rămâi care bun. Înțelegi, știu. Da, mă, știu asta. O să-ți dăm și ție un pat. Uf, hai să luăm o scurtă pauză și să ne întoarcem mai apoi cu super premii pentru cei care ne urmăresc de acasă. Sunteți la Neața, zâmbiți.